Liniile noastre de muncă sunt trei, respectiv prima linie de muncă este cea de prevenire și relații cu publicul. Activitatea de prevenire se efectuează prin ședințe de instruire pe care noi le facem cu toți lucrătorii din cadrul Ministerului Administrației și Interne. Deci obligatoriu cu toți lucrătorii. De asemenea, de-a lungul timpului, întrucât s-a dovedit a fi eficientă această instruire, au fost și alte instituții care au solicitat să participăm la ședințe de instruire cu angajații din acele instituții și dau un exemplu, s-au desfășurat astfel de ședințe cu cadre medicale, cu profesori și așteptăm și de la alte instituții solicitări și putem veni să facem prezentări detaliate a ceea ce înseamnă faptele de corupție, cum pot fi ele prevenite, unde trebuie semnalate. De asemenea, tot pe această linie de muncă, vă așteptăm pe toți șefii sau cei care reprezintă șefii unor instituții să ne contactați în cazul în care în cadrul structurilor noastre sesizați, vi se aduc la cunoștință fapte de corupție sau o linie importantă la ora actuală, fapte de corupție pe linia achizițiilor publice. Pentru că aici sunt destul de ușor de probat, întrucât se întocmesc documente. Dar sunt greu de probat pentru că multe din aceste fapte de corupție implică de obicei două sau un număr mic de persoane. De asemenea, tot pe această linie de muncă pe care v-am spus, de prevenire și relații cu publicul, primim persoane în audiență, primim petiții, primim denunțuri și apeluri televizor la linia pe care o avem și toate sunt după aceea direcționate de către noi, către instituțiile competente și sunt analizate pentru a se stabili dacă întrunesc elementele constitutive ale infracțiunilor de corupție sau nu. A doua linie de muncă este cea de investigații, prin care noi trebuie să dezvoltăm anumite informații pe care le primim, și a treia linie de muncă este cea de anchetă. Toți ofițerii serviciului avem calitatea de organ al Poliției Judiciare și desfășurăm activități pe bază de delegare în dosarele instrumentate și urmărite de procurori. Pentru că faptele de corupție sunt în urmărirea penală, este prerogativa procurorilor și noi lucrăm de obicei pe bază de delegare. Vă așteptăm. Sediul nostru momentan în acest moment este în cadrul secției 2 de poliție Galați. Dacă doriți, vă dăm și numele de telefon la care putem fi contactați. În continuare, colegul meu o să vă fac o scurtă prezentare a acestei strategii, pentru că ea este destul de complexă și poate și în ședințele următoare o să intrăm mai mult în amănunte. Bună ziua, vă zic și eu, subinspector Antivasil, cum a spus colegul meu, din cadrul Serviciului Județean de Poliție Galați. Noi am venit astăzi în urma dispozițiilor date de către Ministrul Afacerilor Interne pentru a populariza Strategia Națională Anticorupție. Ca document a fost adoptat în august 2016, anul curent, prin hotărârea 583 a Guvernului României. Este un document pluridisciplinar și se referă la toate instituțiile și autoritățile publice. De aceea revine fiecarei instituții și autorități publice, cum am zis, datoria de a pune în aplicare anumite prevederi a strategiei, într-o oarecare măsură. Aș vrea să punctez anumite aspecte principale din strategie, fără a intra în prea multe detalii. Strategii și documente de planificare din trecut, Strategia Națională Anticorupție în 2005 și 2007. Aș vrea să precizez că prima strategie națională a fost în 2001 adoptată. Strategia Națională Anticorupție privind sectoare vulnerabile și în administrație publică locală 2008-2010. Strategia Națională Anticorupție 2012-2015, care s-a încheiat nu de mult timp. Și Strategia Națională Anticorupție 2016-2020. Această strategie 2016-2020 împrumută majoritatea prevederilor din vechea strategie, venind cu un plus de prevederi, dar după cum am spus, majoritatea sunt din vechea strategie. Evoluții majore din vechea strategie, din 2012-2015, implementarea standardelor de integritate și aș vrea să fac precizarea că strategia prevede ca definiție de la integritate acel comportament care, din punct de vedere etic, este corect.
și integritatea este aceea corectitudine etică, făcându-se abstracție de corectitudinea profesională ori legală. Metodologia de evaluare a riscurilor de corupție realizată de DGA. Aș vrea să vă spun despre această metodologie că a fost făcută de către structura noastră și implementată la nivelul Ministerului Afacerilor Interne către toate structurile subordonate și în această metodologie sunt identificate activitățile vulnerabile ale funcționarilor publici și riscurile care derogă din aceste activități vulnerabile. Identificându-se aceste activități vulnerabile și riscuri, au putut fi implementate măsuri în vederea preîntâmpinării întâmplării astfel de riscuri. După cum spuneam, aceasta a fost făcută de Direcția Generală Anticorupție și implementată la nivelul Ministerului Afacerilor Interne, însă, de câte am înțeles în ultima perioadă, este folosită și în alte ministere ca proiect pilot, făcând din nou o precizare că Strategia Națională Anticorupție, aceasta 2016-2020, pune accent foarte mult pe aceste metodologii și pune accent din ce în ce mai mult pe partea de prevenire. Conform studiilor care sunt incluse inclusiv în Strategia Națională Anticorupție, partea de combatere nu a avut efectul scontat. De aceea se dorește a fi implementate mult mai multe măsuri în vederea prevenirii faptelor de corupție. Și în acest sens, inclusiv această metodologie de implementare a vulnerabilităților și riscurilor. Alocarea resurselor bugetare și umane pentru autoritățile specializate. Strategia Națională Anticorupție prevede acest lucru. Desigur, o să vă vorbesc despre Consiliul de Etică, în cele ce urmează, și mecanismul de evaluare reciprocă între instituțiile publice. Priorități pe strategia 2016-2020. Incident de integritate și managerial. Incidentul de integritate este acea situație în care, față de un funcționar public, s-a luat una dintre următoarele măsuri, și anume încetarea disciplinară a raporturilor de serviciu ca urmare a încălcării unor dispoziții de norme, a unor norme de etică și deontologie. Trimiterea în judecată ori condamnarea definitivă a unui funcționar public în urma săvârșirii infracțiunilor de corupție sau asimilate infracțiunilor de corupție, ori a unor infracțiuni de incompatibilități legate de incompatibilități sau conflicte de interese. O altă situație, rămânerea definitivă a unui raport de constatare a Agenției Naționale de Integritate privind incompatibilitățile și conflictele de interese. De asemenea, mai e situația rămânerii definitive a unei decizii emise de Consiliul General al Consiliului Național de Atestare a titlurilor și certificatelor universitare privind o lucrare științifică a unui funcționar public. Incidentele de integritate ca și procedură, v-am definit ce presupune un incident de integritate. Vă spun că Strategia Națională de Corupție se referă la măsurile ce se iau în urma săvârșirii în urma îndeplinirii incidentului de integritate. Adică post-incident de integritate. Ce se face în vederea preîntâmpinării unei situații asemănătoare. Analiză de risc, de asemenea, reprezintă situația în care managerii instituțiilor, fie la nivel central, fie la nivel local, analizează riscurile la care sunt expuși angajații săi pe această linie de muncă. Educația anticorupție. Educația anticorupție presupune, pe de o parte, acel management de risc al corupțiilor despre care v-am vorbit, dar și activități de instruire și pregătire profesională a personalului, a funcționarilor publici, într-un sens larg, dar și a persoanelor civile, fiindcă faptele de corupție nu se referă numai la funcționarul public, ci la persoanele civile. Integritatea în mediul de afaceri, de asemenea, mediul de afaceri care intră în contact cu autoritățile și instituțiile publice. Obiectivul general al Strategia Națională Anticorupție are mai multe obiective generale și specifice. Primul obiectiv general se referă la transparență. În acest sens, strategia prevede un registru unic al transparenței intereselor pe care persoanele juridice care interacționează cu autoritățile și instituțiile administrației publice centrale, dar și locale, în legătură cu promovarea de documente de politici publice și acte normative, pot veni și oferi consultanță. Și Open Contracting Data Standard, în sectoarele infrastructură, energie și sănătate. Acest Open Contracting Data Standard se referă la accesul persoanelor civile și a persoanelor juridice la contractele de achiziții publice și la contractarea și desfășurarea contractării publice.
Pe de o parte se referă la aceste informații ca statul, autoritățile și instituțiile statului să vină și să fie transparente în acest proces de achiziție publică, dar și implicarea persoanelor civile și a persoanelor juridice în achizițiile publice, în oferirea de soluții mai bune pentru autoritățile publice și instituțiile publice. Gestionarea eșecului de management, am vorbit despre aceasta privind evaluarea riscurilor de corupție la nivelul tuturor instituțiilor publice. Am vorbit ce presupune. Publicarea listei incidentelor de integritate. Îmbunătățirea statutului Consiliului de Etică și avertizorului de interes public. Am spus că o să vă vorbesc despre asta, și anume, în cadrul Ministerului Afacerilor Interne există consilier de integritate, care presupune același lucru cu consilierul de etică. La fiecare instituție există câte un consilier de integritate care se ocupă cu aceste aspecte, și anume pe partea de anticorupție, pe prevenirea anticorupției. Și această strategie națională anticorupție prevede ca pe viitor, în cadrul tuturor instituțiilor publice, să fie o astfel de persoană desemnată să se ocupe de această tematică. Avertizorul în interes public este persoana care cu bună credință vine și face o avertizare în interesul legii privind încălcarea legii sau oricăror acte normative, inclusiv principii, și care este încadrată în una dintre autoritățile și instituțiile publice. Da? Este această lege 544 pe 2004. Această lege protejează avertizorul de bună credință, în sensul în care el poate veni și face această avertizare de interes public privind încălcarea oricăror acte normative sau principii, și el se bucură de prezumția de bună credință, prezumție care poate fi răsturnată, dar se bucură de această prezumție și legea îl protejează pentru a nu fi tras la răspundere disciplinară pentru avertizarea făcută în interes public de bună credință. Revizuirea cadrului normativ privind pantuflaj. Pantuflaj, strategia o definește ca fiind acea situație în care funcționarii publici pleacă din sectorul public și lucrează în sectorul privat și folosesc în mod abuziv informațiile pe care le-au obținut în sectorul public. De asemenea, situațiile în care funcționarii publici, în exercitarea autorității publice, nu iau măsurile legale ce se impun cu gândul ca pe viitor să lucreze în sectorul privat și să se bucure de anumite avantaje. De asemenea, după cum am spus, legat de pantuflaj, strategia națională anticorupție prevede ca pe viitor să fie făcute, dacă nu au fost deja făcute, metodologii încât să nu se ajungă la astfel de situații. Domenii prioritare: sănătate, educație, parlament, sistem judiciar, partide politice, achiziții publice, mediul de afaceri, administrație publică locală. Eu o să dau citire la unele dintre aceste domenii prioritare, la niște activități principale prevăzute de către Strategia Națională Anticorupție. Am purtat unele dintre ele. Și anume, în sistemul public de sănătate, înființarea în cadrul Ministerului Sănătății a unui mecanism de prioritizare a alocării bugetare și evaluarea oportunității deciziilor. Am văzut chiar ieri că Ministrul Sănătății a dat ordine ca toate contractele de achiziții publice ce depășesc suma de 20.000 de lei să fie făcute publice. Transparentizarea utilizării resurselor publice prin agregarea centralizată a datelor pe portalul transparența.ms.ro. Înființarea în cadrul Ministerului Sănătății a unui mecanism de monitorizare și control al raportărilor și declarărilor din sistemul electronic CNAS. În Sistemul Național de Educație, adoptarea unui cod de etică pentru învățământul preuniversitar care să stipuleze interdicții clare, vizând practici de tipul meditațiilor acordate de către profesori elevilor de la propriile clase. Introducerea unui sistem sancționator disuasiv antiplagiat, inclusiv prin condiționarea acordării unor beneficii de ordin financiar de valoare lucrării de doctorat de către CNATDCU. Introducerea unor noțiuni elementare de drept, etică și educație civică în programa școlară a disciplinelor ce vizează dezvoltarea și diversificarea competențelor sociale și civice. Înființarea de programe de pregătire universitară și post-universitară pe teme de etică și integritate organizate în facultăți care dețin expertiză în domeniul eticii organizaționale. Aș vrea să mai vorbesc despre domeniul achizițiilor publice. Înainte să dau citire la acțiunile principale, aș vrea să vă spun că în strategie este stipulat faptul că România se află
pe primul loc în UE în ceea ce privește costul corupției în achizițiile publice. Asta este realitatea. Iar prețul mediu pe contract este mai mare cu aproximativ 33% decât în celelalte state. Desigur, dezvoltare. Dezvoltarea unui mecanism de recompensare pentru ofertanții care s-au dovedit a fi integri în derularea afacerilor cu statul, dezvoltarea unei baze de date accesibile publicului privind societățile cu condamnări definitive, precum și cu cele care nu au executat în mod corespunzător contractele atribuite în cadrul procedurilor de achiziții publice, realizarea controlului ex-ante al documentațiilor de atribuire prin trecerea la o verificare selectivă a autorităților contractante în funcție de o metodologie bazată pe criterii aleatorii și de risc. Cam astea au fost precizările legate de domeniile prioritare din strategia nouă. Aș vrea să vă mai spun de implicațiile financiare și anume, strategia prevede ca la o instituție cu 50 de angajați medii să se aloce un buget anual de 200.000 de euro pe acest lucru, dar e foarte mare. Și iar la nivel central, toate instituțiile să fie alocate un buget de 85 de milioane de euro anual. Strategia este coordonată de către Ministerul Justiției, care raportează Guvernului anual activitățile ce au fost făcute în baza Strategiei Naționale Anticorupție și o sinteză de asemenea anuală Parlamentului. Iar la reuniuni platforme, aș vrea să precizez care sunt aceste platforme și anume platformele instituțiilor anticorupție, administrației publice centrale, administrației publice locale, mediului de afaceri și societății civile. Noi vă mulțumim foarte mult că ne-ați ascultat.